Salutare fraților și bine v-am regăsit la al doilea episod de după acest canal în seria cu Minecraft. În acest episod o să continuăm batch-ul. Ok, o să continuăm batch-ul. Acest episod o să mai urmeze un episod. Așa, dar mai trebuie să pui toate astea în ce am mâncat, e gura ta. Mamă, și o să mai avem nevoie de topoare, nu mai avem. Pe la câte chestii am avut, am chestia la plin, uitați-vă, aproape plin. Mai am decât un rând liber, atâta. La cât de mult m-am jucat și câte episoade am făcut, acum vreo 10-11 episoade de Minecraft. Și pentru alte episoade, nu uitați de like și subscribe la canal. Și m-am decis la suma de 10 abonați. O să facem ferma, o să vă fac tutorial la ferma de da, o 10 abonați, ascultați bine. Dacă mișto la 10 abonați, vă fac tutorial la ferma de mobi. Dar mai că o să fie pe mai multe episoade. La suma de 10 abonați. Ascultați bine ce vă zic, că la suma de 10 abonați o să vă fac tutorial. Cine nu crede, nu crede, dar e făcut tutorial la suma de 10 abonați. Fără mișto. Și visul meu este să ajung la 50 de abonați, dar până acolo mai e aproape 40 de abonați. Acum pentru asta. Bun. Mi-am. Dacă vă întrebați dacă ești în apă și un creeper bubuie, practic n-ar ce să facă nimic, fiindcă apa o crește. Bun. Pentru început mergem aici. A, da, și am uitat să zic, aici drumul ăsta sus o să fie cu scări, nu o să fie așa. Vreau să fac ceva mișto pe hartă, așa vreau să-mi bag joc de munca mea. Deci o să fie clar, nu vreau să-mi bag joc de munca mea. Practic, eu muncesc, nu muncește altcineva.
like și subscribe la canal pentru alte episoade. Nu am văzut. Mai are nevoie să fac aici, cred că facem 3 episoade. Nici baterie, nu mai am nimic, nu mai am. Vieții. Da, acum frate să-l terminăm ca așa. Bun, fraților, cam atât a fost videoclipul de azi. N-a fost chiar foarte productiv, fiindcă n-am făcut aproape nimic, dar vă rog să mă iertați cât timp am și eu, că atât am dat YouTube-ul să filmez decât 9 minute. Like și subscribe la canal. Mâine apare încă 2 episoade. Ce să mai zic? Pa, pa, fraților, vă pup și mă scuzați, fiindcă n-am făcut nimic în videoclipul de astăzi. Pa, pa!